să dau la toată lumea, măi, de băut că-i ziua mea, măi. Azi e mare sărbătoare, la zi de aniversare, să dau la toată lumea, măi, de băut că-i ziua mea, măi. Să închinăm cu bucurie, cu vin roșu sau rochie, hai cu toți paharul sus, pentru anul ce s-a dus. Sănătate, numai bine, pentru cel ce vine. Mare-i bucurie în casă, multe bucate spre masă, că la cei mai frumoși ani, măi, toți îmi cântă la mulți ani, măi. Mare bucurie în casă, multe bucate spre masă, că la cei mai frumoși ani, măi, toți îmi cântă la mulți ani, măi. Să închinăm cu bucurie, cu vin roșu sau răchie, hai cu toți paharul sus, pentru anul ce s-a dus. Sănătate, numai bine, pentru cel ce vine. De azi tot ce e urât, mai le pune în grob în pământ, mai vreau viața să mi-o trăiesc, mai să joc, să cânt, să iubesc, mai. De azi tot ce e urât, mai le pune în grob în pământ, mai viața vreau să mi-o trăiesc, mai să joc, să cânt, să iubesc, mai. Să închinăm cu bucurie, cu vin roșu sau răchie, hai cu toți paharul sus, pentru anul ce s-a dus. Sănătate, numai bine, pentru cel ce vine. Mulțumesc ți, dragă lume, că ești alături de mine. Mi-ai trimis gândul tău bun, eu în suflet am să-l țin, că la cei mai frumoși ani îmi cântați mulți ani. La mulți ani încă o dată, români și România, la mulți ani! Să trăgeamă din Mocșan, mă! Haideți să hor aici în sală! Frunzuliță, doi rușani, să-mi răceacă din Mocșani, tăi-rai-rai-la. Unde merg departe în lume, cântecul la cu mine, tăi-rai-rai-rai-la. Ca să știe lumea toată de unde vin și-a mea bată, tăi-rai-rai-rai-la. Cât îmi place să petrec și-mi din roșu să cinstesc, tăi-rai-rai-rai-la. Ei că eu lume sunt de treabă, tăi-rai-rai-rai-la. Dar până și mă cași de coadă, tăi-rai-rai-rai-la. Ei am sufletul bun și mare, tăi-rai-rai-rai-la. Dau și la șer și n-are, tăi-rai-rai-rai-la. Ei am sufletul bun și mare, eu dau și la șer și n-are. La toate am măsură și stare bună de gură, tăi-rai-rai-rai-la. Așa se-o plină de viață și sunt o fată esteață, tăi-rai-rai-rai-la. Mi-e drag un pahar să beau și să-l lăsă mereu, tăi-rai-rai-rai-la. Beau și vin, beau și rachiu, tristă eu n-am pot să fiu, tăi-rai-rai-rai-la. Ei am sufletul bun și mare, tăi-rai-rai-rai-la. Eu dau și la cer și n-are, tăi-rai-rai-rai-la. Îmi place să chefuiesc, tăi-rai-rai-rai-la. Toată lumea mă cinstesc, tăi-rai-rai-rai-la. Îmi place să chefuiesc, mă! Ei, toată lumea mă cinstesc, mă! Mulți din casă mi-au venit și cu așa am cinstit, tăi-rai-rai-rai-la.
dea mă taira, taira. Hei, de nu mi-a păsat, taira. Eu știu să-ți țin un barbat, taira. Ei, și pe cuvânt să mă creadă, taira. Că-s mai bună și-ți de treabă, taira. Hei, de nu mi-a păsat, mă. Eu știu să-ți țin un barbat. Și pe cuvânt să mă creadă. Ei, că-s mai bună și-ți de treabă, uite așa și numai așa. Mulțumesc din suflet! Și ca zârba ca la Rădălești! Frunzuliță din mohor, hai da-ra-da-ra-da-ra-da-ra-da-ra, hai la sârbă fetelor, hai da-ra-da-ra-da-ra-da-ra-da-ra, și strigați cu toate mai, hai da-ra-da-ra-da-ra-da-ra-da-ra, asta-i sârbă din a noi, hai da-ra-da-ra-da-ra-da-ra-da-ra, jucați sârba ca la Rădulești, dai-da-ra-da-ra, dai-da-ra-da-ra-da-ra, o, tot jos și nu te mai oprești mai, hai da-ra-da-ra-da-ra-da-ra, sus, piciorul tot mai sus, mai sus, dai-da-ra-da-ra, dai-da-ra-da-ra-da-ra, jucați fetelor până la apus mai, hai da-ra-da-ra-da-ra-da-ra, tiri-dai-da-ram-ta-da, tiri-dai-da-ram-ta-da, tiri-dai-da-ram-ta-da-tiri-dai-da-ram-ta-da. Hai să facem roată, hai da-ra-da-ra-da-ra-da-ra-da-ra, joc și eu cu voi deodată, hai da-ra-da-ra-da-ra-da-ra-da-ra, eu unchiul și pe flăcăi, hai da-ra-da-ra-da-ra-da-ra-da-ra, iar veniți cu toți mai, hai da-ra-da-ra-da-ra-da-ra-da-ra, jucați sârba ca la Rădulești, ra-da-ra-da-ra, rai-da-ra-da-ra-da-ra, o, tot jos și nu te mai oprești mai, hai da-ra-da-ra-da-ra-da-ra, sus, piciorul tot mai sus, mai sus, dai-da-ra-da-ra, dai-da-ra-da-ra-da-ra, jucați fetelor până la apus mai, hai da-ra-da-ra-da-ra-da-ra, tiri-dai-da-ra-da-ram, tiri-dai-da-ram-ta-ra, tiri-dai-da-ram-ta-ra-tiri-dai-da-ram-ta-ra. Până mâine de-o putea, hai da-ra-da-ra-da-ra-da-ra-da-ra, hai să o ținem tot așa, hai da-ra-da-ra-da-ra-da-ra, să rupem podelili, hai da-ra-da-ra-da-ra-da-ra, să cadă din gelili, hai da-ra-da-ra-da-ra-da-ra, jucați sârba ca la Rădulești, da-ra-da-ra-da-ra, rai-da-ra-da-ra-da-ra, o, tot jos și nu te mai oprești, hai da-ra-da-ra-da-ra-da-ra, sus, piciorul tot mai sus, mai sus, rai-da-ra-da-ra, rai-da-ra-da-ra-da-ra, jucați fetelor până la apus, hai da-ra-da-ra-da-ra-da-ra, tiri-dai-da-ra-da-ra, tiri-dai-da-ra-da-ra, tiri-dai-da-ra-da-ra. Că sârba nu s-a gândit, hai să o săltăm mai cu viață, până mâine dimineață, jucați sârba ca la Rădulești, o, tot jos și nu te mai oprești, sus, piciorul tot mai sus, mai sus, jucați fetelor până la apus, Așa vă vreau! Așa vă vreau! Mulțumesc din suflet! Foaie verde, foaie altă, am venit doar o fată. M-am bucat, mi-am dorit mult mai,
voioasă. Doamne, cât e de frumoasă, ochii mamei ce frumoși, ca luna de luminoși. Tu mi-aduci liniște în casă, fata mamei cea frumoasă. Când ți-o fi mamă mai greu, roagă-te la Dumnezeu, fii bună și umenoasă, cum te-am învățat acasă. Doamne, eu ție mă rog, măi, de fetile-mi noroc, măi, că eu deloc n-am avut, măi, de-i să aibă mai mult, măi, de-i, Doamne, o soartă bună, să pună pe capul lună, lumea toată să-o iubească, bărbatul să-l dorească. Ochii mămii ce frumoși, ca luna de luminoși, tu ne-aduci liniște în casă, fata mamii cea frumoasă. Când ți-o fi mamă mai greu, roagă-te la Dumnezeu, fii bună și omenoasă, cum te-am învățat acasă. Mama care are fată, toată viața-i dezmergată, dar și aceea cu băiat, are sufletul păcat, măi. Fata cică-i mai miloasă, dar și la băiat îi pasă. De la Domnul ne-au venit, măi, și avem cum i-am crescut, măi. De Doamne să ne trăiască, în viață să se împlinească, fie buni și sănătoși, copiii noștri frumoși, măi. Când o fi în viață greu, să-i ajute Dumnezeu, să le lumineze calea, să nu afle supărarea. De Doamne să ne trăiască, în viață să se împlinească, fie buni și sănătoși, copiii noștri frumoși, măi. Când o fi în viață greu, să-i ajute Dumnezeu, să le lumineze calea, să n-afle ce-i supărarea. Mulțumesc din suflet și voi răspunde de fiecare dată când Ștefan Sănășel face asemenea spectacole, nu numai în Toscana, în toată Italia! Mulțumesc! Ionica Stan va încânta sufletele. Signore e signori, in teatro storico qui è vietato di ballare. Doamnelor și domnilor, vă rog să nu vă mai ridicați pe locurile dumneavoastră. Deci nu vă mai ridicați de pe locuri. Vă mulțumesc. Signore e signori, un amico mio mi diceva sempre così, qualche volta mi diceva sempre, ma proprio quasi sempre, Stefan, ma te che vai in giro in tutta Italia e organizzi queste feste nazionali, primo maggio, ma perché noi non facciamo un gesto che quasi l'abbiamo dimenticato farlo? E poi vi dico io a voi, credo che abbiamo dimenticato di ringraziare
per l'opportunità che ci hanno dato. Abbiamo dimenticato tante volte di dire grazie a coloro che ci hanno dato l'opportunità di vivere qui, in questo meraviglioso paese chiamato Italia. E allora io qui vi prendo la responsabilità e vi dico a voi, cittadini romeni come me, facciamo questo ringraziamento a coloro che ci hanno dato l'opportunità di vivere vicino a loro. Grazie italiani, grazie Italia! Questo è un momento importante perché sul palco verranno ospiti importanti e poi, come a Villafranca di Verona, l'inno dell'Italia e l'inno della Romania è stata una cosa meravigliosa, straordinaria. Migliaia di rumeni tutti insieme, perché così siamo noi, giusto? Hai să dăm mână cu mână, cei cu inima! Signore e signori, abbiamo ospiti importanti e voglio per primo invitare qui sul palco, infatti saliranno 4-5 persone, perché ci sono parole importanti da parte dell'autorità, amministrazione, e abbiamo dei ospiti importantissimi qui al Teatro Politeama di Prato. Però una sorpresa per voi. Faremo una cosa con i tecnici, prima dell'inno si aprirà quella cupola fuori, perché fuori c'è il sole, e poi le vostre voci voglio che fino a Bucarest si sentono, perché così si devono sentire. Signore e signori, invito vicino a me, da parte della provincia di Prato, l'assessore Loredana Ferrara. Da parte del comune di Prato, un carissimo amico, l'assessore dell'immigrazione cittadinanza, Giorgio Sili. Signore e signori, voglio un silenzio totale per cortesia, perché è un momento importante per la nostra comunità, e vi voglio dire che in questo momento abbiamo 4 televisioni che ci guardano e siamo in streaming in tutto il mondo. Signore e signori, abbiamo dalla Romania 2 ospiti importanti. Parto con il vicepresidente della Commissione Politica dei Rumeni all'estero, Senator Viorel Badea. Signore e signori, una grande sorpresa per me, ma anche per voi, per Prato, per Toscana e anche per l'Italia. Qui da Romania è arrivato per noi, per la festa nazionale della Romania, ministro dei rumeni all'estero, Cristian David. Grazie Monica. Signor Ministro, prego. Allora, darò la parola per primo, perché per ultimo l'ho invitato, a voi
ministro Cristian David, ministro dei rumeni di diaspora rumena. Eu vă mulțumesc tuturor, doamnelor și domnilor, dragi români, care v-ați adunat aici într-un număr atât de mare și sunteți atât de inimoși și atât de vii și atât de calzi. Vă spun că, sincer, mă emoționează prezența dumneavoastră aici și nu mă așteptam, atunci când am plecat azi dimineață de la Chișinău, ca să vă fiu alături, nu mă așteptam să găsesc această expresie de românism aici, atât de vie, așa cum ne-a spus-o Ștefan Stănășel la deschiderea acestui moment emoționant, un veritabil pământ românesc aici. Dumneavoastră faceți ca nu doar deschizând cupola, vocea dumneavoastră să se audă la București, să aude sufletul dumneavoastră, să aude gândul dumneavoastră frumos, să aude dragostea dumneavoastră pentru România, prin simplu fapt că sunteți aici, că aplaudați, că dansați, încingeți hora atunci când ritmurile muzicii populare românești se aud pe această minunată scenă. Eu cred că este important astăzi să cinstim Ziua Națională a României și să nu uităm că sărbătorim Marea Unire. Marea Unire înseamnă visul împlinit al românilor de secole, de libertate, de unitate și de demnitate. Iată că după 95 de ani de la Marea Unire, aceste idealuri rămân încă importante în sufletul nostru. Avem nevoie de libertate și faptul că sunteți aici, români liberi, arată cum voința și dorința de libertate a tuturor românilor s-a făcut simțită și românii sunt peste tot bine primiți și oameni buni. Nevoia noastră de unitate poate este astăzi mai mult decât oricând importantă, ca să putem face o Românie puternică de care să fim mândri. Și în fine, nevoia noastră de demnitate. Avem nevoie să sădim în sufletul fiecăruia dintre noi mândria de a privi cu cinste, cu demnitate, cu fruntea sus pe ceilalți, de a le spune că suntem români, de a spune acest lucru cu glas tare și de a le spune tuturor cât de buni, cât de frumoși, cât de cinstiți și de harnici suntem. De aceea vă doresc să rămâneți așa cum sunteți acum, aici, inimoși, vii, sentimental, cu dragoste de România. Vă doresc să fiți fericiți. Doamne ajută! La mulți ani România, la mulți ani, dragi români! Grazie, grazie Ministro. E adesso darò la parola al carissimo mio amico dal comune di Prato per dare saluto, assessore Giorgio Sili. Grazie amici, grazie Stefan per questa meravigliosa giornata. Io vorrei però iniziare il mio brevissimo intervento chiedendo a tutti quanti un solo minuto di silenzio per la tragedia di questa mattina. Purtroppo un incendio in un'azienda di cittadini cinesi ha visto un numero altissimo di morti e ancora stanno aumentando. Quindi chiedo a tutti gli amici rumeni di ricordare un momento di silenzio. Grazie, sono convinto che apprezzeranno. Per questo il sindaco ha incontrato il signor Ministro, ma poi è dovuto scappare con il prefetto per andare sul luogo della tragedia, dove andrò anch'io tra poco. Il mio intervento sarà brevissimo. Sapete tutti da quanto tempo un filo lega l'Italia alla Romania. Se vi doveste trovare a Roma nelle prossime settimane, nei prossimi mesi, andate a vedere quello che è un monumento molto importante, che è la colonna Traiana. È una colonna di marmo che l'imperatore Traiano
fece costruire per ricordare le lunghe battaglie tra i Romani e i Daci. Ebbene, i Daci, l'ho detto anche qualche anno fa, sono stati uno dei pochissimi popoli che hanno dato filo da torcere agli antichi Romani, che erano i padroni del mondo, e arrivati in Dacia dovettero, come dire, faticare non poco. Ed è da questo momento storico che, come dire, la lingua rumena inizia a formarsi e le culture iniziano ad assomigliarsi. Io mi limito a dire solamente che il popolo rumeno è un grande popolo. L'immigrazione rumena è immigrazione per modo di dire, nel senso che ormai siamo cugini, non siamo più dei popoli diversi. E sicuramente, e non lo dico perché sono qua con voi, i rumeni sono un esempio di integrazione, ma non perché siamo tutti diventati europei. L'Europa è un'altra cosa. Io spero davvero che l'Europa crei alla Romania meno problemi di quanti ne ha creati all'Italia, perché stare in Europa non è facile, non è facile. E non è possibile che per una persona che delinque, un rumeno che va sui giornali o in televisione per aver commesso un reato, non è possibile che tutto il popolo rumeno, che è esempio di integrazione, debba soffrire di questo. Detto questo, io so che i nostri amici rumeni hanno una grande premura, quindi il mio intervento finisce qua. Vi ricorderò perché io mercoledì sarò in Transilvania per lavoro e non sono mai stato in Transilvania. Sono stato a Bucarest, sono stato a Focșani, eccetera. Devo andare a vedere un altro stabilimento e vi ricorderò, davvero. Grazie a tutti di essere venuti e di avere scelto l'Italia. Grazie Assessore. E come lascio per ultimo, perché c'è una bellissima sorpresa da parte della Romania, lo lascio per ultimo, Senatore, do la parola alla rappresentante della provincia di Prato. Io vi ringrazio Stefano, ringrazio la vostra comunità. È bellissimo vedervi in tanti ed è bellissimo essere con voi, anche se io credo che non è che siete voi i nostri cugini, diciamo che siamo un po' tutti fratelli noi, i rumeni, i nostri cittadini cinesi a cui ci stringiamo oggi nel dolore che stanno vivendo, i nostri cugini albanesi, perché no, tutti i nostri concittadini che condividono il nostro territorio. Noi siamo in un percorso di vita che ci accomuna tutti in questo momento difficile e che ci deve portare a avvicendare questo periodo, a passare a trovare insieme un momento di sviluppo e un momento di benessere collettivo, dove tutti quanti noi che dividiamo questo territorio, voi, noi e tutte le altre etnie che sono presenti con noi, possano dire ce l'abbiamo fatta, ma ce l'abbiamo fatta tutti insieme. Grazie a tutti e complimenti per la vostra festa. Grazie Assessore. Do la parola al mio carissimo amico Senatore Viorel Badea. Dragii mei, la mulți ani România! Și cum spunea un vechi unionist, să crești mare țara mea. Noi astăzi nu ne bucurăm numai pentru faptul că, iată, s-au împlinit 95 de ani de la Marea Unire. Mai avem un motiv de bucurie. Acum 3 zile, Basarabia a deschis ușa Europei și începe ușor, ușor să se alăture României. Basarabia vine acasă. Și noi nu va trebui niciodată să uităm faptul că România acum respiră cu un singur plămân. România are nevoie de al doilea plămân, România are nevoie de basarabeni, România are nevoie de cei care trăiesc în Valea Timocului, de cei din Bulgaria și de români de pretutindeni, pentru că fără ei noi nu putem să trăim.
Nu vreau să vă țin discursul și vă spun pentru ce nu vă țin discursul. Nu eu trebuie să vă învăț pe voi ce faceți, ci voi pe mine. Nu eu trebuie să vă spun vouă cum să fiți, ci voi trebuie să spuneți mie. Nu eu trebuie să vă spun vouă care este suferința, ci voi trebuie să spuneți mie. Singurul lucru pe care eu trebuie să-l fac în acest moment este să tac. De asta nici nu voi continua foarte mult. Voglio invece dire qualche parola ai nostri ospiti italiani. Stavolta sono i nostri ospiti perché noi viviamo qui come i loro ospiti. Noi dobbiamo tantissimo all'Italia. Rendetevi conto che in Italia vivono e lavorano oltre 1.500.000 rumeni e dovuto al loro lavoro in Romania vivono altri almeno 3 milioni. In questo momento in Romania lavorano 25.000 aziende italiane per le quali sempre in Romania lavorano 800.000 rumeni che con loro famiglie vivono dovuto a questa cosa. E per questo posso dire che per noi Italia non è stato solo un ponte di rifugio, ma praticamente è come la nostra casa. Io sinceramente sono un po' sconvolto dalla tragedia che è successa oggi qui e per questo fatto il mio amico, il sindaco Ceni, non è presente, ma nonostante questo ho voluto portargli qualcosa da parte del Senato rumeno, come un piccolo cenno, a proposito di Ceni, un piccolo cenno di riconoscenza. Io gli voglio offrire al nostro sindaco, perché anche il nostro sindaco, un diploma, perché lo offro a Soresili, per il sindaco Ceni, un diploma di merito per tutto ciò che ha fatto per la nostra comunità, e inoltre gli offrirò anche una medaglia del Senato rumeno che si offre solo a quei personaggi che tramite il loro lavoro sono riusciti a cambiare un po' magari in bene la vita dei rumeni. Grazie mille e siate benvenuti. Grazie. Grazie senatore. Signore e signori, è arrivato il momento. Prego, alzatevi in piedi. E come ho detto prima, e se le luci in sala si possono accendere, grazie. Signore e signori, l'inno nazionale d'Italia. Doamnelor și domnilor, imnul de stat al României.
bravi. Grazie.